Eu sunt Dănuț Iacob și astăzi vom vorbi despre motorul electric. Să începem. Motorul electric sau electromotorul este un dispozitiv electromecanic care are rolul de a transforma energia electrică în energie mecanică. Motoarele electrice sunt fabricate în diverse dimensiuni și pot fi utilizate pentru o gamă largă de produse, de la componente electronice până la mașinării mari. Autoturismele dotate cu motoare electrice capătă de asemenea popularitate pe piață după ce, imediat după apariție, au fost mai puțin bine primite decât era de așteptat, datorită autonomiei scăzute. Automobilele dotate cu motor electric sunt considerate o alternativă verde la automobilul clasic pentru că funcționează cu emisii zero. Există inclusiv autovehicule hibrid care funcționează atât pe acumulator cât și pe combustibil, dar vehiculele care au strict motor electric încep să fie tot mai căutate datorită autonomiei din ce în ce mai mari. Indiferent de tipul motorului, acesta este construit din două părți componente, stator și rotor. Statorul este partea fixă a motorului, în general exterioară, ce include carcasa, bornele de alimentare, armătura feromagnetică statorică și înfășurarea statorică. Rotorul este partea mobilă a motorului, plasată de obicei în interior. Este format dintr-un ax și o armătură rotorică ce susține înfășurarea rotorică. Între stator și rotor există o porțiune de aer numită interfier, ce permite mișcarea rotorului față de stator. Grosimea interfierului este un indicator important al performanței motorului. Complet, acesta este alcătuit din carcasă, ochet, bobinaj statoric, izolație, scut, miez rotoric, țeavă gresare, lagăr, ax, canal gresare, canal de scurgere, protecție interioară, garnitură de trecere, garnitură de etanșare, cutie de borne, carcasa ventilator și rotor. Mașina electrică este un sistem tehnic ce transformă energie mecanică în energie electrică sau invers, dar cu modificarea anumitor parametri. Deci, există trei tipuri de mașini electrice. 1. Generatoare electrice. Transformă energie mecanică în energie electrică. 2. Motoare electrice. Transformă energia electrică în energie mecanică. Și 3. Transformatoare. Transformă energia electrică în energie electrică, în cazul curentului alternativ, cu modificare tensiunii sau intensității. Primele două tipuri sunt mașini electrice rotative, iar cele de-al treilea tip sunt mașini electrice statice. Majoritatea motoarelor sunt similare în construcție cu generatoarele de curent continuu. Principiul de funcționare a motoarelor este următorul. Când curentul trece prin rotorul motorului, se generează un câmp magnetic, care la rândul lui generează o forță electromagnetică. Rotația rotorului induce o tensiune în bobinajul rotorului, ce este opusă ca sens tensiunii aplicate rotorului. Cu cât motorul se rotește mai repede, cu atât tensiunea rezultată este mai aproape ca valoare de tensiunea indusă. Un motor poate efectua un lucru mecanic mai mare dacă primește mai mult curent. Acest lucru se poate realiza atunci când asupra rotorului se aplică o sarcină. Această sarcină reduce tensiunea, mărind în acest fel curentul care poate trece prin rotor. Motoarele cu curent continuu se pornesc cu mecanisme speciale, deoarece viteza rotației controlează trecerea curentului prin rotor. Motorul și perile colectoare se pot avaria dacă rotorul este în repaus. Pentru a evita oprirea rotorului în avarierea motorului, se va folosi o rezistență în serie. Această rezistență va limita curentul până când rotorul va reintra în funcțiune. Curentul alternativ își schimbă de regulă direcția de 50 sau 60 de ori pe secundă. Unele motoare care funcționează cu curent alternativ au un rotor alimentat cu curent prin intermediul unui cumulator, la fel ca și în cazul motoarelor cu curent continuu. Însă, la majoritatea motoarelor cu curent alternativ, rotorul nu este conectat
motorul funcționând în acest caz pe baza unui principiu numit inducție. Curentul alternativ care circulă prin fluxurile statorului produc un câmp magnetic ca și cel produs de rotirea unui magnet permanent. Acest câmp mobil produce un câmp în fluxurile rotorului, magnetizându-l. Astfel, el se rotește din cauza respingerii polilor sale către câmpul magnetic care îl înconjoară. Rotorul poate fi prelucrat din bare de cupru sau de aluminiu, conectate la capete de două inele metalice. Ansamblul rotorului seamănă cu o cușcă, motiv pentru care acest tip de motor îi se mai spune motor cușcă, de veveriță. Curentul continuu este un curent electric care circulă întotdeauna în aceeași direcție dinspre o baterie sau orice altă sursă. Dacă se conectează o baterie la o bobină unui motor electric simplu, acesta se comportă ca un magnet, având la un capăt polul nord și la celălalt polul sud, inducând polii opuși se atrag. Polul nord și al bobinei este atras de polul sud al magnetului permanent, iar polul sud al bobinei este atras de polul nord al magnetului permanent. Aceste forțe de atracție produc rotirea bobinei. Totuși, un schimbător automat numit cumulator schimbă direcția de circulație a curentului electric prin bobină. Cumulatorul unui motor de curent continuu simplu este alcătuit dintr-un inel de cupru tăiat în două și instalat pe un material izolator, pe axa de rotire. Capetele bobinei sunt conectate la cele două capete ale inelului. Curentul electric circulă prin intermediul unei perechi de cărbuni numiți peri, conectați la părțile opuse ale cumulatorului. Rotația axului face ca fiecare din perii să fie conectată pe rând la polii bobinei. La motoarele prin inducție, rotorul se mișcă mai încet decât câmpul magnetic care îl înconjoară. La motoarele sincrone, rotorul se mișcă în același timp cu câmpul magnetic care îl înconjoară. Un motor sincron simplu este construit dintr-unul sau mai mulți magneți permanenți, polii acestora fiind atrași de polii opuși ai câmpului magnetic înconjurător, astfel încât se rotesc cu aceeași viteză. La unele motoare, rotorul nu este un magnet permanent, ci un electromagnet, dar principiul de funcționare este același. Un alt tip de motor sincron folosește fluctuațiile de curent alternativ pentru a produce un câmp magnetic care determină rotirea unei roți zimțate. Acesta este principiul de funcționare a unor ceasuri electrice. Majoritatea motoarelor electrice generează mișcarea circulară. Unele au însă spirale stativului liniare, producând un câmp magnetic liniar care va atrage materiale conductoare. Acest tip de motor se numește motor prin inducție liniară și este utilizat pentru a pune în mișcare uși glisante, benzi transportatoare pentru bagaje la aeroporturi, precum și la conducerea unor trenuri de mare viteză. Pe lângă asta, sunt construite într-o gamă extinsă de puteri. Motoarele electrice sunt folosite la foarte multe aplicații, de la motoare pentru componente electronice, hard disk imprimantă, până la acționare electrice de puteri foarte mari, pompe, locomotive, macarale. Pe final, aș vrea să adaug o mică paranteză pentru micii cârcotași care spun că mașina lor diesel sau pe benzină poluează mai puțin decât o mașină electrică. Alege cea mai puțin poluantă dintre cele două mașini, bagă-o în casă, pornește-o și culcă-te. Și de aici deduceți singurei concluzia. Eu am fost Dănuț Iacob și până data viitoare, atenție, vin informații!